Oameni buni, fac acest video pentru că nu mai pot sta. Uite, mă doare inima sau e strigător la cer ceea ce se întâmplă în țara noastră. Nu chiar noi, moldoveni, am ajuns să fim cei mai nația, cei mai, mă scuzați de expresie, parșivă. Nu cum să iei să te uiți în ogradă la vecin, la omul de alături, să-l discuți. Nu chiar nu ai ograda ta. De ce trebuie să te uiți în culiocul la altcineva? Amuși vă explic de ce. Zina, ia dă culiocul și ala. Ia că uitați-vă, oameni buni. Omul a primit fix așa un pachet. Și voi că-s milioane, că-i mită, că nu știu ce, gata, la procuratură. Stați-o leacă, oameni buni, că nu erau bani acolo. Stați, vă lămuresc, ia că vă arăt. Culiocul e ăsta, e ăsta. Ia că uitați-vă, oameni buni. În culioc e un șocan. Un șocan care a rămas încă de pe vremea comuniștilor. Sășera, din păcate, cred că e la domnul Vladimir Voronin. Așa, mai avem mai departe. Ia că vă arăt, oameni buni. Deși să mint. Iată, uitați-vă. Omul a pus niște căpșunele. O împachetat niște căpșunele pentru că e coronavirus și nu a putut să-l cheme pe Kirkorov la Sadova. Și-a pus niște căpșunele în caserol de astea moldovenești, se trimit acolo. Dar voi gata, mită, bani, ia că uitați-vă, căpșune. Uitați-vă, moldovenești, gustoasă, fără nitrat, fără... Cu băieți, crescute în Cernozem. Ia că uitați-vă. Voi mită, bani deodată, stați-o leacu, oameni buni. Am mult mă arăt. Ia că uitați-vă, oameni buni. Uitați-vă, era un coloșel de la Igoraș, înțelegi? Ia că rupiți așa coloșelul, îl muieți în sare și devine de la iepuraș deja. Ia, de la iepuraș, așa. Igoraș, sare, iepuraș. Bun, înțelegi? Am mai pus, dacă vedeți așa, niște chiroane. Chiroanele sunt din sicriul alianței, dacă mai țineți minte. Aici sunt pentru sicriul alianței. Dar voi, mită, bani, așa, să batem în cap la omul ceala. Și așa să chinuie pentru noi toată viața să ne scoate, să ne lecuiască de coronavirus. Dar voi, așa, dați în cap șocanul. Eu chiar mă nervez, serios vă spun. El vă dă de la iepuraș un colășel, vă dă o căpșunică. Ia că uitați-vă. Anul trecut a fost în vizită la domnul Vladimir Vladimirovici. Și a dus gura căinarului. Ia că uitați, bun, gustos. Gustos, ia. Vinișoar de la Sadova, înțelegi? Dar voi deodată, cu bani, mită, hai să-mi sări în cap, hai să mă aresta, așa, Iana, și în pușcării la armenească, așa? Ei, oameni buni, eu ce-am vrut să vă spun? Dar voi cum s-ar spune, ne diorgătiți, înțelegeți? Мешайте свой нос в свой кулек. Не надо нос в другой кулек, понимаете? А то будет, ну, вы jucați cu focul. Înțelegeți? Cu electrica-ți vă doară. Hai, v-am pat, am ați văzut că e așa, da?